meu este Carina Petrescu, sunt psihoterapeut, dar și asistent social. Și pentru că am așa o experiență și îmi place foarte mult și acest domeniu de activitate în zona aceasta socială, tocmai de aceasta am ales pentru astăzi ca temă de discuție altruismul și responsabilitatea socială. Așa cum știm, cu toții avem o înclinație biologică până la urmă de a colabora și de a socializa, astfel încât o latură extrem de importantă în natura noastră umană nu este altruismul. Dacă ne gândim ca și comportament uman, face parte din fiecare dintre noi, probabil că uneori în doze mai mici sau în doze mai mari, asta și în funcție de educație, de scheme, structuri, ce avem din familia de origine, dar asta nu ne împiedică, bineînțeles, să ne tot îmbunătățim și să experimentăm, tocmai de a afla ce ne place, ce ne face fericiți, în ce direcție să o luăm pentru a ne dezvolta acest tip de comportament, dacă este, bineînțeles, în acord cu valorile și credințele noastre. Practic, altruismul, nu așa cum știm, implică un ajutor pentru ceilalți, uneori chiar în detrimentul interesului propriei persoane. Iar aici este o graniță foarte fină, care este modalitatea în care ne punem în slujba celorlalți, dacă este benefic atât pentru noi cât și pentru ceilalți, pentru că uneori din dorința de a fi foarte disponibil, de a ajuta, nu întotdeauna ajutorul pe care noi ne gândim că este bine să-l oferim este și în folosul persoanei care primește acest ajutor. De aceea, o persoană altruistă, până la urmă, caută să își ajute aproapele dacă acesta vede că are nevoie de suportul lui, dar să nu uităm de motivațiile personale care ne duc către acest tip de comportament. Și, bineînțeles, că pot fi foarte diverse. Poate ne dorim să nu fim în contact cu o suferință a noastră personală atunci când vedem că celălalt se află într-o nevoie și din dorința de a nu suferi noi, ajungem să ne punem imediat în slujba celuilalt. Și tocmai pentru a nu sta pasiv, nu, la problemele celui din fața noastră. De asemenea, putem resimți niște emoții negative în momentul în care vedem că cel din fața noastră are nevoie de ajutor și pentru a, până la urmă, ne echilibra, a compensa, căutăm să satisfacem nevoia celui din fața noastră, tocmai pentru noi de a ne echilibra, așa cum ziceam, către emoțiile pozitive. Și vedeți ce graniță fină se află între altruism și egoism, care până la urmă este mai importantă sau depinde de context, așa cum se întâmplă de cele mai multe ori. O altă motivație poate fi dintr-un sentiment de vinovăție. Mulți consideră că trebuie, nu? Acest trebuie să realizeze anumite acțiuni, poate caritabile sau în folosul imediat al celor care cer ajutor sau consideră ei că ar putea să aibă nevoie de ajutor pentru a compensa anumite lucruri pe care ei le consideră că nu le-au făcut la un anumit moment sau poate că au diverse motive din acestea de a se spăla de păcate, cum s-ar zice, cu ghilimele de rigoare.
De asemenea, ca și motive pot fi niște convingeri personale, de asemenea nevoia personală de a fi salvator, așa cum știm foarte mulți dintre noi și mai ales în domeniile acestea sociale, poate că asta este și ceea ce ne împinge către o astfel de activitate, ca să reglăm anumite lucruri, să ne justificăm anumite acțiuni pentru că avem nevoia aceasta de dreptate și iarăși nu este un motiv către acest tip de comportament. Mai putem lua în considerare și nevoia de a stabili o stare de echilibru, până la urmă, între interesele personale și nevoile celorlalți și atunci apare această dorință de reciprocitate a eforturilor. Practic se face un echilibru între dorința de a fi disponibil, de a ajuta, dar și ceea ce primim practic de la persoana cealaltă. Și să nu uităm de faptul că e important să înțelegem unde și când să oferim ajutor. Pentru că, așa cum ziceam, să oferim atunci când ni se cere. De foarte multe ori avem tendința să căutăm noi soluții salvatoare și, așa cum ziceam, să ne punem în slujba altora, fără ca omul din fața noastră efectiv să aibă nevoie. Și cred că multora dintre noi ni s-a întâmplat să oferim un ajutor și să ni se pară că cel din fața noastră să nu-l aprecieze. Și până la urmă este firesc, este ceva natural, se poate întâmpla și asta, ca omul de fapt să nu-și dorească acel ajutor, să fie avut nevoie doar de un sfat sau să fie avut nevoie doar să fie ascultat, ci nu neapărat o rezolvare a problemelor, să venim noi cu soluția imediată. Și atunci, practic, reacția este chiar inversă. Ar fi prin altruismul nostru, este de fapt nevoia noastră de a ne arăta că putem și să rezolvăm problemele tuturor, dar nu neapărat că cel în nevoie chiar dorește și să îi se facă așa cu o baghetă magică să îi se rezolve toate problemele. Dar iarăși, în momentul în care învățăm să ne calibrăm cu persoana din fața noastră, să învățăm să ascultăm, cred că este iarăși o îmbogățire a relațiilor efectiv interumane. De asemenea, acțiunile altruiste nu sunt adesea conduse și de experiențe și sentimente, de empatie, așa cum ziceam, pot fi diferite acțiuni de caritate, pot fi anumite proiecte în care să ne implicăm și să mergem către această categorie de persoane într-o situație de risc, într-o situație vulnerabilă și atunci putem merge către astfel de acțiuni filantropice la momentul în care, să zicem, ne constituim a organiza un proiect sau către o activitate clar definită, către un grup țintă. Așa cum ziceam, există o graniță foarte fină între cum se ajută sau cum se încearcă, cum ne ajută sau cum ne încurcă, de fapt, un astfel de comportament, în funcție și de modul nostru în care știm să punem limite. Să ne ajutăm aproapele cât de bine și onest putem, nu? Până la limita propriilor noastre interese, să nu ne punem pe noi în pericol și să ne epuizăm de resurse, pentru că, așa cum știm, sunt, nu? Și astfel de persoane care cer în continuu. Noi, din disponibilitatea noastră, putem să oferim foarte mult și să ne dăm seama la un moment dat că nu mai putem. Și aici este iarăși o etapă foarte fină în care să ne gândim cât putem și să ajungem să spunem și nu mai pot și nu mai vreau
tocmai pentru a nu ne epuiza cu totul, pentru că altfel nu ne ajutăm nici pe noi și nu mai suntem capabili nici să-i ajutăm pe ceilalți. Pentru că discutam de la început ca și subiect și despre responsabilitatea socială, bineînțeles că sunt diverse variante în care putem face astfel de acțiuni, de proiecte și în momentul în care suntem conduși de aceste emoții, de a fi în slujba celorlalți și de a ne cunoaște pe noi foarte bine, atât cât putem, cât suntem capabili, nu, să oferim. Responsabilitatea socială nu presupune întreprinderea unor acțiuni, nu că trebuie, ci pentru că ne pasă. Și e un sentiment foarte plăcut să știi că îți pasă și că poți ajunge acolo în comunitățile care au nevoie de sprijin, de a căuta oameni potriviți care să te ajute în formarea acelor echipe, tocmai pentru a pune în practică cele mai bune idei în a ajuta comunitatea, pentru că asta înseamnă practic responsabilitate socială, să aduci o schimbare într-o comunitate identificată prin diverse metode. Conștientizarea necesității implicării sociale ne ghidează în a realiza acțiuni de practică și etică profesională, promovând echitate, responsabilitate prin diverse activități. Dacă ne gândim la responsabilitatea socială corporatistă, pe care tot am auzit acest concept în ultimii ani, se pare că în lume, așa, cam din 1966, tot se vehiculează și se dezvoltă acest concept în companiile internaționale și acum foarte multe companii și din țara noastră au identificat și au dezvoltat, de fapt, niște departamente specializate în această direcție, tocmai pentru a oferi sprijin în comunitatea din care fac parte. Dorința de a ne implica și de a fi responsabili în diverse activități sociale, bineînțeles că este așa oarecum în fiecare dintre noi, la diferite momente ale vieții noastre, așa cum ziceam, din motive personale, din experiențele pe care le traversăm de-a lungul vieții. Dar vreau așa să menționez un pic legat de partea aceasta educațională, pentru că toți suntem în sfera educației și ne dorim ca de cât mai timpuriu să avem acces și accesibilitate către dezvoltarea personală, către dezvoltarea empatiei, către dezvoltarea noastră din toate punctele de vedere. Mi se pare foarte așa edificator acest concept legat de modalitatea în care noi facem distincția așa între altruism, între egoism, între a ne pune în slujba celorlalți, dar și de individualism. Pentru că dacă de cele mai multe ori în societatea noastră, poate chiar din primii ani de viață, poate chiar din familia de origine, este acel concept de cât ai luat la școală și cât a luat colegul, de fapt se creează o formă de competitivitate și percepem persoanele de lângă noi ca și rivali și nu ca persoane cu care ne dorim să colaborăm. Și cum avem pretenția, în ghilimele, ca la vârsta adultă să ne dorim, să ne implicăm, să fim aproape de ceilalți, să construim proiecte împreună, dacă în primii ani de viață se construiește acest sistem competițional, care, bineînțeles, în anumite situații este extrem de eficient în competiții sportive, în diverse olimpiade școlare, în care rezultatele sunt extrem de importante,
Dar sunt foarte multe posibilități în cadrul sistemului de învățământ în care să se facă proiecte colective, în care oamenii să învețe să colaboreze, să-i vadă pe ceilalți din jurul lui ca și parteneri și nu ca rivali de care trebuie să se ferească și să fie periculoși, în ghilimele, pentru existența lor. Așa că de asta este o graniță destul de fină între modalitatea noastră în care învățăm să fim deschiși către ceilalți și să ne retragem și să fim individualiști. Cred că sistemul nostru de învățământ și toate resursele până la urmă pe care le putem accesa, atât din familie cât și cu persoanele semnificative cu care interacționăm, dacă învățăm împreună, așa cum ziceam, să colaborăm și să lucrăm la proiecte comune, până la urmă ne aduc un beneficiu în a ne dezvolta atât pe plan individual cât și ca societate.